Unele filme prezintă scene de luptă care par a fi o simplă umplutură, dar altele le creează atât de bine și de real încât devin istorice. Fie că uimesc prin creativitate sau se simt deosebit de realiste, aceste lupte măresc calitatea filmului din care fac parte. Toate aceste scene de luptă au propria lor călătorie, interesantă, de la mintea creatorului lor la așezarea pe ecran. Așa că iată 10 lucruri din culise despre realizarea unora dintre cele mai emblematice lupte din filme, de la cascadorii greșite până la schimbări de ultim moment care au modificat drastic filmul. Enter the Dragon din 1973 este unul dintre cele mai bune filme cu arte marțiale realizate vreodată, dar din păcate Bruce Lee nu a reușit să-și vadă impactul masiv, murind cu doar o lună înainte de premieră. Cea mai emblematică scenă este lupta culminantă dintre Lee și Han, și Shie Qian, în camera cu oglinzi, unde loviturile sunt replicate în reflexii, iar Han se ferește temporar de atacurile lui Lee. Setup-ul camerei cu oglinzi a fost ideea regizorului Robert Close, dar filmarea a venit cu o problemă evidentă a camerei de filmat, care se vedea în reflexiile oglinzilor. Pentru a rezolva această problemă, directorul de filmări Gil Hubbs a explicat că au construit un dulap cu oglinzi în exterior și o gaură pentru cameră. Apoi el și un asistent au filmat din interiorul acestuia. Hubbs își amintește că a avut foarte multe amețeli în acea cameră și că Bruce s-a lovit de foarte multe ori în oglinzi. Robotul Power Loader din filmul Aliens 1986, care face posibilă lupta corp la corp a lui Ripley cu Alien Queen, a fost proiectat de însuși regizorul James Cameron. Desenele au fost apoi date către John Richardson, supervisorul echipei de efecte speciale, pentru a transforma viziunea lui Cameron în realitate. Richardson a declarat că realizarea lui Power Loader a fost cel mai provocator lucru din film, mai ales pentru că au avut doar 3 luni la dispoziție să o facă. Acesta a fost operat de cascadorul John Lees, care era ascuns direct în spatele lui Sigourney Weaver. Cu toate acestea, deoarece robotul era atât de mare, era susținut cu fire de sus și un stâlp din spate. Lees și Weaver trebuiau să fie perfect sincronizați, așa că au repetat scena zilnic. Quentin Tarantino este cunoscut pentru că și-a umplut filmele cu referiri la alte filme, iar cele două filme Kill Bill, 2003 și 2004, nu sunt deloc diferite de celelalte. Scena în care Uma Thurman s-a bătut cu banda Crazy 88 este plină de imagini care se bazează, printre altele, pe filmele clasice cu arte marțiale. Ținuta galbenă a miresei este un omagiu adus ținutei lui Bruce Lee din Game of Death din 1978, iar gașca care o înconjoară și apoi se întoarce cu frică când își ridică sabia oglindește o scenă din Fist of Fury, tot cu Lee, din 1972. Ochiul scos din orbită a fost inspirat de Five Fingers of Death din 1972, iar persoana care este tăiată verticală în jumătate este din Inch the Killer, 2001. Secțiunea filmată în siluetă pe un fundal albastru a fost inspirată de Samurai Fiction din 1998, care folosește de fapt un fundal roșu. Tarantino a mers dincolo de simpla imitare a loviturilor, totuși el a realizat Kill Bill în ceea ce el numește The Chinese Way, și a dorit aspectul filmelor cu samurai din anii 1970 și a folosit prezervative pline cu sânge fals în loc de sânge CGI. Tarantino a apelat din nou la cinematograful asiatic pentru îndrumare atunci când lupta Crazy 88 risca să fie cenzurată. În anii 70 și 80, scenele sângeroase din filmele Kung Fu erau redate alb-negru la televizor, astfel încât să poată fi rulată fără cut-uri, așa că asta a făcut și Tarantino pentru o parte din luptele sale iconice. Filmul Rocky din 1976 se încheie cu personajul titular, interpretat de Sylvester Stallone, pierzând lupta împotriva lui Apollo Creed, Carl Weathers, dar îmbrățișând-o cu bucurie pe Adrian, Talia Shire, în ring, deoarece a demonstrat că poate merge mai departe. Dar scena de final, care a fost filmată prima oară, este cu Rocky și Adrian care pleacă sombru printr-un tunel plin de gunoaie. Posterul filmului cu Rocky și Adrian ținându-se de mână este preluat din această scenă. Producătorul Irvin Winkler a spus că în timpul proiecțiilor de testare toată lumea stătea în picioare și aplauda și țipa pentru scena de luptă, dar când Rocky și Adrian au ieșit, întregul suflu pe care îl primeam de la public a scăzut brusc. Bătălia emblematică dintre Qui-Gon Jinn, interpretat de Liam Neeson, Obi-Wan Kenobi, Ewan McGregor și Darth Maul, Ray Park, în Phantom Menace din 1991, este una dintre cele mai mari lupte cu săbii laser din filmele Star Wars. Duelul este important din punct de vedere narrativ, dar arată și mișto, de la coreografia de luptă până la sabia laser cu două părți a lui Maul, capodopera orchestrală și corala a lui John Williams, Duel of Fates,
ridică lupta și mai mult din toate punctele de vedere. Versurile sunt o traducere sanscrită a unei părți dintr-un poem medieval gales numit Cad Godo, Bătălia copacilor. Williams a explicat că a vrut ca partitura să sune religios sau să aibă o religiozitate, astfel încât să simți că urmărești un ritual. El a văzut lupta ca pe o bătălie ritualică dintre bine și rău, așa că partitura lui nu a fost muzică de acțiune care însoțește lupta, ci un anumit sprijin pentru un concurs spiritual. În anul 1999, The Matrix a popularizat efectul cunoscut sub numele de bullet time, care nu este doar un termen fantezist pentru cadrele filmate cu încetinitorul. În schimb, bullet time face ca o cameră să se deplaseze prin scenă la viteză normală, în timp ce elementele din filmare sunt surprinse cu încetinitorul. În Matrix, acest efect îmbină perfect povestea SF, care vede personaje îndoind legile fizicii cu acțiunea Kung Fu. Pentru a crea un efect bullet time, supervizorul efectelor speciale, John Guetta, și echipa sa a făcut o simulare pe computer a scenei pentru a afla cum ar trebui să fie poziționate camerele în jurul actorului. Cea mai faimoasă scenă bullet time, în care Neo se apleacă pe spate pentru a se feri de gloanțe pe un acoperiș, a necesitat 120 de camere foto și 2 camere de filmat. Keanu Reeves a efectuat mișcarea în fața unui ecran verde cu ajutorul unor fire, în timp ce camerele din jurul lui filmau secvența. Un proces numit interpolare adaugă cadre suplimentare și apoi netezește fotografiile asamblate pentru a le face să pară mai fluide. Când a făcut casting pentru rolul principal din filmul They Live din 1988, regizorul John Carpenter și-a dorit pe cineva cu un aspect înrăit de munci grele. Carpenter era un fan al wrestlingului și a dat seama că Roddy Piper va fi actorul perfect pentru personajul Nada. Spre deosebire de majoritatea actorilor de la Hollywood, Roddy are o viață scrisă peste el, a explicat Carpenter. Influența wrestlingului a fost infiltrată apoi în scena emblematică de luptă de 6 minute dintre Nada și prietenul său Frank, Keith David. Coreograful cascador Jeff Imada a avut control creativ asupra acestei scene și și-a amintit că Carpenter mi-a cerut să includ 3 lucruri, 3 mișcări de luptă, un suplex, un clothesline și o trântire pe trotuar. Carpenter a profitat din plin de experiența în wrestling a lui Piper și a spus, de ce nu, a declarat el. Am avut un wrestler ca vedetă. Piper a oferit luptei un realism dezastros, costarul și prietenul său de luptă afirmând, nimeni nu ar putea vinde mai bine, dând cu pumnul sau primind un pumn mai bine decât el. Deși cascador dubluri sunt utilizați în franciza John Wick, Keanu Reeves face aproximativ 90% din propriile cascadorii și acest lucru a fost împins la noi limite în John Wick 3 din 2019. Regizorul Chad Stahelski, care a fost și cascador dublură pentru Reeves în filmele Matrix, a vrut să prezinte cai, iar Reeves a sugerat să se lupte într-un grajd. Stahelski a decis apoi, fuck it, o să urce el pe un cal, pentru că Keanu Reeves a spus că poate călări. Scenele rezultate oferă unele dintre cele mai bune scene de acțiune din film, de la folosirea brutală a cailor pe post de arme până la urmărirea palpitantă călare pe străzile orașului New York. Reeves a învățat cum să facă trick riding-uri, ceea ce l-a obligat practic să fie călare pe un cal la viteze mari, agățat de o parte și apoi reașezându-se înapoi. El a fost atașat de un ham de siguranță pe tot parcursul antrenamentului și filmărilor, dar cascadoria a fost totuși destul de periculoasă. Lupta pe coridor din filmul Oldboy din 2003 al lui Park Chan-wook, care îl găsește pe Oh Dae-soo, Choi Min-sik, să învingă mulți acoliții inamici cu ciocanul său de încredere, a fost inițial menită să se desfășoare în stilul tipic de a îmbina diferite cadre, varind de la prim planuri la suprafețe. Cu toate acestea, odată ajuns pe platoul de filmare, Park a decis să o filmeze dintr-o singură captură continuă. Lupta single shot pare incredibil de realistă, dar a fost obositor pentru Choi să filmeze. Yang Kil-young, coregraful de arte marțiale al filmului, a declarat că 60 până la 70 de mișcări au fost în scenă și că Choi era atât de obosit încât abia se mai putea ține pe picioare. Choi însuși a comentat, după ce am făcut peste 10 repetiții, a început să-mi fie rău. Regizorul acela Victlan a așteptat până când am obosit, așa că am făcut 16 sau 17 reprize. Singura magie adăugată filmului a fost cuțitul CGI din spatele lui Dae-soo. Filmul The Raid din 2011 îl are rolul principal pe Iko Uwais în rolul lui Rama, un polițist începător care îi doboară fără încetare pe cei răi dintr-un bloc condus de un lord al crimei.
Waze, care a ajutat la coreografia scenelor de luptă, adică aproape întregul film, împreună cu profesorul său de silat, Yayan Ruyan, care este un artist marțial priceput, a reușit să-și vândă în mod convingător nenumăratele hituri. Dar un alt motiv pentru care unele dintre lupte păreau atât de realiste este că au fost de fapt reale. Într-un interviu acordat către GQ, regizorul Gareth Evans își amintește că în timpul unei scene, Waze și partenerul său de sparring au decis să se lovească din plin. Nu toată violența a fost însă planificată. În timpul unei cascadorii prin înjunghiere, care folosea căptușeală în piept și un cuțit cu lamă retractabilă, căptușeala a alunecat în jos, ceea ce înseamnă că cascadorul a fost lovit atât de tare încât abia mai putea respira. Și mai rău a fost scena în care Rama aruncă pe cineva peste un balcon și își rupe spatele pe balconul de la etajul de mai jos, ceea ce a necesitat folosirea unor cabluri. În timpul unei filmări, tragerea cablului a fost calculată greșit, așa că cascadorul s-a izbit cu capul de un perete de la etajul 2. Și-a pierdut echilibrul și a dat drumul sârmei, aterizând departe de pernele gonflabile și căzând de la 5 metri pe beton. Evans a adăugat: ne-am gândit că cel mai probabil e mort, dar spre deosebire de personajul său, cascadorul a fost din fericire în regulă. Dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să dai subscribe canalului nostru, dă-ne like, dă-ne share clipului și lasă-ne și un comentariu cu ceea ce ai vrea să vezi sau să auzi pe acest umil canal de YouTube. Până data viitoare, multă sănătate și cheers!